Bun, încă de la momentul lansării aud aceleași povești, aceeași placă. E unul și același telefon. Nu este niciun upgrade. Nu este decât un update. De ce m-aș duce să dau banii pe S24 Ultra dacă am S23 Ultra? Este unul și același telefon. Sunt identice. Nu au schimbat nimic. Nu au făcut nimic. E bine, în clipul de astăzi începem povestea lui S24 Ultra și nu o încep ca de obicei cu un unboxing și o impresie inițială, ci o încep cu un comparativ. O încep cu un comparativ între S24 Ultra și S23 Ultra, adică între vechiul și noul meu telefon. Da, pentru că am prieten de treabă, vechiul meu telefon încă este la mine. După ce voi filma acest clip, voi preda în sfârșit telefonul către noul proprietar, dar am putut beneficia astfel de prezența lui S23 Ultra și realizarea acestui clip, tocmai în ideea în care vreau să discutăm despre diferențele care există între S24 Ultra și S23 Ultra, modelul pe care îl înlocuiește. Eu am învățat încă de la S23 Ultra să nu mai judec doar după aparențe. Eu știu de foarte mult timp că similar nu este tot una cu identic. Eu știu din experiență proprie cu produsele celor de la Samsung și în mod deosebit când vorbim despre flagship-uri, că și dacă în aparență lucrurile par similare sau identice, sub capotă se ascund upgrade-urile adevărate. Bun, hai să povestim despre cele două telefoane prezente în acest comparativ și să discutăm despre niște similitudini și diferențe. Din punct de vedere al similitudinilor, da, se aseamănă, sunt similare, aceeași formă, același design, dar cu mici îmbunătățiri. Și nu am crezut, cel puțin eu personal, nu am crezut că aceste mici îmbunătățiri vor face diferența. M-am convins în urmă cu câteva zile, înainte să vină telefonul meu, de importanța acestor schimbări din punct de vedere al designului, care sunt subtile, dar cu toate acestea există și cu toate acestea au și un impact în experiența de utilizator. Eu n-am zis niciodată că mie nu-mi place S23 Ultra. Așa au înțeles alții. Ceea ce am spus că nu-mi place este designul ăsta rectangular, pătrățos. Pentru că Samsung nu vrea să renunțe la colțurile astea ascuțite. Nu este absolut deloc o mare șmecherie să le teșească măcar și experiența, cel puțin de ținere în mână a dispozitivului, ar fi mult, mult mai bună. Dar, din punct de vedere al designului, deși similare, lucrurile sunt total diferite. În primul rând, calitatea constructivă. Anul acesta, Samsung folosește o ramă din titaniu. Am văzut tot felul de povești, că vezi, domne, că iPhone în sus, iPhone în jos, că ei au adus casa de titaniu și că Samsung i-a copiat. Total fals. Reiterez ceea ce v-am mai amintit și la lansarea lui iPhone 15 Pro, și anume faptul că nu ei au inventat șmecheria asta cu titaniu. Primul telefon complet din titaniu a apărut în 2003, dacă nu mă înșel, și a fost un Siemens. După care, fosta defuncta divizie de lux a celor de la Nokia, pe numele său Vertu, poate vă aduceți aminte de telefoanele Vertu Constellation, la fel au avut un telefon din titaniu cu mulți ani înainte de Haplea și multe alte companii. Drept urmare, nu a inventat Apple absolut nimic, drept urmare, nu este ceva nemai întâlnit pe piață, drept urmare, nu a copiat Samsung pe Apple la acest capitol. Bun, ramă din titaniu, mult mai rezistentă, zic ei, pe mine personal nu mă interesează absolut deloc, pentru mine sunt fonfleuri de marketing, dar în fine mergem pe mâna lor. Doi la mână, un ecran plat, complet plat, și sper că se vede și pe cameră, un ecran complet plat care schimbă lucrurile radical. Și mă bucur că măcar din acest punct de vedere, cei de la Samsung au ascultat și le-au oferit clienților ceea ce își doreau. Pentru că experiența de navigare pe display, acolo unde îți petreci cel mai mult timp, este mult, mult mai bună cu un ecran plat decât cu un ecran curbat. 3 la mână. Butoanele. Nu știu cât de bine se va observa pe S23 Ultra, dar vedeți și voi că butoanele de pe S24 Ultra sunt mai groase, sunt mai mari ca și dimensiune fizică. Drept urmare, sentimentul tactil la atingere, la folosirea acestor butoane, este mult mai bun. 3 la mână. Avem un microfon în partea de sus, în plus, comparativ cu S23 Ultra.
lucru care te va avantaja în mod evident în înregistrarea video. Mai departe, schimbată radical partea de difuzor. Nu mai avem grila aia mare, decupată, ci o singură grilă, un singur orificiu și de asemenea slotul pentru tăvița SIM, portul USB tip C și S Pen-ul. Ajungem și la S Pen. Da. Revenim la ecran însă. Ecranul, pe lângă faptul că este plat de data aceasta, vine cu o tăietură a camerei puțin mai mică comparativ cu S23 Ultra și cu margini simetrice. Adică absolut toate marginile telefonului, toate lateralele sunt de aceeași dimensiune. Nu ca pe S23 Ultra, unde vedeți că jos avem buza aia absolut enervantă, asimetrică, și care de cele mai multe ori, combinată și cu decupajul pentru cameră, îți răpea din, hai să spunem, calitatea sau din experiența de vizualizare de conținut multimedia. Astea sunt doar câteva schimbări din punct de vedere al designului. Mai mult decât atât, marginile laterale ale telefonului sunt mai drepte. Nu sunt la fel de rotunjite precum cele de pe S23 Ultra. Drept urmare, telefonul se ține mai bine în mână. Mult mai bine comparativ cu S23 Ultra, în contextul în care aici aveai și ecranul curbat, aveai și curbura spatelui și, în mod evident, marginea asta din aluminiu ranforsat, care nu era tocmai dreaptă, nu era tocmai o muchie dreaptă. Nici aici nu este o muchie dreaptă, dar tocmai datorită faptului că s-a renunțat la curbura ecranului și a spatelui, lucrurile sunt mai bune. Telefonul se ține mai bine în mână, mai în siguranță, dacă vreți, comparativ cu S23 Ultra. Cel puțin asta este experiența mea, asta este senzația mea și apreciez fantastic de mult. Dacă vreți, pe mine, S24 Ultra mă duce cu gândul la un telefon pe care l-am avut cu foarte, foarte mulți ani în urmă, din punct de vedere al modului în care se simte în mână, din punct de vedere al amprentei pe care o are când îl țin în mână, și anume la Samsung Galaxy Note 4, dacă vi-l aduceți aminte. Exact acolo mă duce. Mai mult decât atât, telefonul ăsta este puțin mai scund decât S23 Ultra. Nu fantastic de mult, nu vă imaginați că este o diferență colosală, dar ea este oricum sesizabilă. E vorba de, nu știu, vreo 2 mm probabil, dar asta se datorează tocmai faptului că au făcut ecranul plat și că au micșorat marginile laterale. Și cam astea sunt schimbările vizibile, palpabile din punct de vedere fizic. Dar hai să trecem la display, pentru că ăla este principalul lucru la care te uiți în momentul în care folosești un astfel de produs. Pe S24 Ultra avem un display de tip LTPO 4.0, pe când pe S23 Ultra avem un display de tip LTPO 3.0. Drept urmare, ăsta este display-ul mai nou, de generație nouă, este mai performant, este mai abil. În plus, ăsta vine cu Corning Gorilla Armor. Și marea noutate nu este prostia aia de marketing pe care ăștia au tot timpul în program, și anume că sunt de nu știu câte ori mai rezistenți, că sunt de nu știu câte ori mai puțin susceptibili de a se zgâria și așa mai departe, orice telefon se zgârie. Marea noutate este stratul ăla antireflexiv pe care îl folosesc de data aceasta în premieră pe S24 Ultra. Și există o poveste foarte, foarte fake în mediul online, care este tratată de către foarte mulți cetățeni ca fiind o problemă majoră, când în realitate nu este o problemă, este doar o ecuație cu o singură necunoscută, extrem de ușor de elucidat. Și anume, faptul că pe S24 Ultra culorile sunt mai fade. Culorile nu mai sunt la fel de, nu știu, de vii, precum pe S23 Ultra. Și da, este adevărat. Așa este. Nu mai sunt la fel de vii, nu mai sunt la fel de suprasaturate. Din contră, sunt mult mai realiste, randate, culorile pe S24 Ultra și asta este extrem, extrem de benefic din punct de vedere al unui utilizator pro, din punctul meu de vedere cel puțin, ținând cont de specificul meu de utilizare și de lucrurile pe care le fac eu pe un astfel de produs. Mai mult decât atât, stratul ăla antireflexiv funcționează de minune. E absolut uluitoare experiența pe care o poți avea în mod deosebit, în lumină puternică, afară, de exemplu, în lumina soarelui, dacă vreți, dar și în condiții de interior, știu eu, cu lumini ambientale, unde stratul ăla funcționează de minune.
Repet, nu este nicio problemă, este comportamentul specific al unui astfel de strat. Pentru cei care nu înțeleg, mergeți, cumpărați-vă o folie mată de protecție, bine, depinde foarte mult și de gradul pe care îl are această folie mată, și aplicați-o pe telefonul vostru, pe S23 Ultra, de exemplu, și vedeți că efectul este exact același. Exact același. Drept urmare, este ceva normal. Dar s-a creat un scandal artificial, s-a creat un bulgăraș care a fost rostogolit de absolut toți necunoscătorii la vale și a căpătat accente de avalanșă, în contextul în care explicația este una foarte simplă și foarte logică. Implicit Samsung vinde pe site-ul lor, pentru cei interesați, o folie mată, antireflexivă, de protecție pentru produsele lor. Implicit pentru ăsta, culmea. Da, 75% mai puține reflexii datorită acestui display acoperit cu Corning Gorilla Armor sau Corning Gorilla Glass Armor, comparativ cu S23 Ultra. Absolut încântătoare experiența de vizualizare, de conținut multimedia, de fotografii, de videoeditare și așa mai departe, tocmai datorită acestui aspect. Când de foarte multe ori, dacă făceam aceleași lucruri pe S23 Ultra, puteam fi indus în eroare tocmai datorită supra-saturației display-ului. Drept este, poți să te duci în setări, poți să te joci cu setările de display și să-i oferi, dacă nu, posibilitatea de a randa culorile natural, dar, na, pentru mine nu este absolut nicio problemă și chiar apreciez fantastic de mult faptul că pe S24 Ultra am un display care randează culorile mai natural, mai corect și mai mult decât atât și mai luminos, pentru că vorbim despre un display cu o luminositate de 2600 de nits, comparativ cu 1750 de nits. Pentru că astăzi am utilizat telefonul absolut toată ziua, fără întrerupere, fără pauză, și l-am utilizat afară și afară soarele strălucea pe cer, am avut posibilitatea să mă conving de cât de frumos arată acest display, cât de luminos este. E pur și simplu o experiență la cu totul și cu totul alt nivel. Bun, hai să mergem mai departe. Mai departe vorbim despre procesare, desigur. Vorbim despre Snapdragon 8 Gen 2 și Snapdragon 8 Gen 3. Nu sunt cel mai mare fan al acestor procesoare, după cum bine știți. Aș fi preferat să existe o alternativă și cu Exynos 2400 pentru S24 Ultra, așa cum vine pe S24 Plus și S24 normal. Dar ajungem și la o chestie care pe mine în cele din urmă m-a determinat să renunț la achiziția lui S24 Plus și să aleg totuși S24 Ultra, făcând din nou același compromis și anume de a trăi cu colțurile astea absolut magnifice. Vorbim despre un procesor de ultimă generație, extrem de capabil, extrem de puternic. Vom vedea cât de eficient este din punct de vedere termic în cele din urmă, în momentul în care voi începe să-l forjez, așa cum se întâmplă de regulă. Dar motivul pentru care eu am renunțat la S24 Plus a fost un motiv sau un scenariu extrem de specific pentru mine și care pentru mine conta enorm de mult. Și anume, cât de rapid randează, exportă un videoclip. Iar în momentul în care am văzut că pe Snapdragon 8 Gen 3 lucrurile se întâmplă de 3 ori mai repede ca pe Exynos 2400, ei bine, pentru mine decizia a fost cât se poate de simplă și m-am dus și l-am luat în cele din urmă tot pe ăsta, tot pe fane Babanu din gama celor de la Samsung. Pentru că, așa cum vă spun dintotdeauna, există utilizatori și utilizatori. Există utilizatori care folosesc produsele pentru anumite funcții, pentru anumite lucruri. Există utilizatori, cum sunt eu, care le folosesc la adevărata lor capacitate, care le forjează pe românește, care abuzează de puterea lor, de trăsăturile și abilitățile pe care aceste produse le oferă, tocmai prin prisma faptului că mă ajută sau ne ajută să îndeplinim diverse activități. Iar în cazul meu, genul acesta de produse sunt folosite exclusiv din punct de vedere profesional. De foarte multe ori, ăsta este singurul scenariu în care eu folosesc un astfel de produs, mai puțin pentru, hai să zicem, lucrurile cu care se ocupă alții. Da, și ajungem și la partea cu camerele. Hai să vorbim și despre camere, pentru că acolo s-au petrecut niște schimbări. Și în mod deosebit, schimbarea majoră este senzorul nou, telefoto, care oferă zoom 5x optic. Dar
oferă și 10x, doar că este de data aceasta zoom hibrid. Au înlocuit senzorul de 10 megapixeli cu unul de 50 de megapixeli, oferind astfel posibilitatea de a avea zoom optic 5x și zoom hibrid până la 10x. Mult mai important pentru mine este ceea ce se întâmplă între 5x și 10x, unde de data aceasta nu mai ai zoom digital, așa cum este pe S23 Ultra, ci ai zoom hibrid, lossless, ceea ce oferă o calitate mai bună pozelor capturate folosind respectiva lungime focală. Mai mult decât atât, anul acesta, cu această generație, primim și înregistrare 4K la 120 de frame-uri pe secundă. Ceea ce, din nou, pentru anumiți cetățeni, s-ar putea să fie extrem de importantă. Dar am de făcut o remarcă iarăși aici. Nu Apple a inventat zoomul optic 5x, nici Samsung nu l-a inventat. Poate vă aduceți aminte, dar anul trecut a apărut pe piață un telefon de la o companie japoneză numită Sony. Și telefonul respectiv se numește Sony Xperia 1 Mark V. Telefonul ăla oferea deja zoom optic 5,2x și mai mult decât atât o făcea de la 3x până la 5,2x pe toată lungimea focală, optic, nici de cum pe bucăți. De urmare, din nou, povestea cu a copia Samsung pe Apple nu există. Ambele i-au copiat pe cei de la Sony. Și mă uit așa oarecum siderat la tot felul de plasatori din ăștia de produse prin mediul online care încearcă să vă împingă pe gât produsele, indiferent că vorbim de iPhone sau vorbim de Samsung, care uită cu desăvârșire de Sony. Cei care au adus pe piață toate aceste trăsături, cei care merită credite pentru ceea ce realizează pe produsele lor. De multe ori trăsături experimentale. Duceți-vă aminte de Super Slow Motion, de exemplu, pe care l-au preluat toți. Aceeași poveste se întâmplă și cu 4K la 120 de frame-uri pe secundă și aceeași poveste se aplică și în cazul fotografiei cu zoom optic la valoare de 5x. Deci nici Apple, nici Samsung nu au inventat absolut nimic din punctul acesta de vedere. Cum ziceam, un senzor nou de 50 de megapixeli care îți permite să atingi aceste valori. Mai mult decât atât, zoomul lossless hibrid 10x se realizează prin croparea făcută acestui senzor în centrul său și zic cei de la Samsung, rezultatele sunt mai bune decât ceea ce primeai cu obiectivul sau cu senzorul 10x de anul trecut de pe S23 Ultra. Rămâne de văzut. Pe mine unul personal mă interesează puțin spre foarte deloc partea asta de zoom. O folosesc foarte rar și doar în anumite scenarii și în mod deosebit în video, mai puțin în fotografie. Nu sunt de felul meu un cetățean pasionat de fotografia realizată cu zoom sau în condiții de zoom. Dar pe partea de video folosesc această trăsătură, este foarte importantă pentru mine și, drept urmare, voi vedea în momentul în care reîncepe sezonul cât de eficientă este. Alte lucruri însă care contează foarte mult pe partea de cameră și despre care nu se prea vorbește este, de exemplu, stabilizarea de imagine îmbunătățită. Pentru că de data aceasta Samsung PS24 Ultra folosește un senzor giroscopic de 2 ori mai mare decât cel de PS23 Ultra. Da, și lucrul ăsta contează foarte mult pentru că oferă o stabilizare de imagine mult îmbunătățită comparativ cu S23 Ultra, implicit pe partea de video și implicit pe partea de video noaptea, unde toate telefoanele au probleme majore, tocmai datorită faptului că este lumina foarte scăzută, se pierd foarte multe detalii, bla bla bla, nu reiau toată povestea. Dar stabilizarea asta de imagine este radical îmbunătățită pe S24 Ultra comparativ cu S23 Ultra. Am făcut niște teste scurte astăzi, am putut să văd niște lucruri foarte interesante, ca de exemplu faptul că înregistrarea video de tip 8K pe S24 Ultra are o stabilizare de imagine și mai bună decât o avea S23 Ultra. Pentru cine își aduce aminte, anul trecut când am cumpărat S23 Ultra, v-am spus că sunt absolut încântat de cât de bună este stabilizarea în filmare 8K pe S23 Ultra. Ei bine, anul ăsta lucrurile se duc și mai departe. Sunt și mai bune din acest punct de vedere. De urmare, îmbunătățiri majore pe partea aceasta de stabilizare de imagine pentru S24 Ultra comparativ cu S23 Ultra. Și desigur trebuie să atingem și punctul
culminant al acestui an, și anume partea cu AI-ul, cu inteligența artificială, care pe mine, unul personal, mă lasă total rece, dar anumite trăsături vor veni și pe modelele mai vechi, gen PS23 Ultra, dar pare să că nu vor veni PS22 Ultra sau PS21 Ultra. O sumedenie de funcții introduse, pornind de la camerele foto-video până la partea de editare, până la partea de conversații, că până la urmă vorbim despre niște telefoane, ăsta este rolul lor principal, de comunicatoare, până la partea de traduceri, transcrieri și așa mai departe. Există, din nou, o poveste în mediul online care face vâlvă și anume faptul că aceste trăsături AI vor fi disponibile gratuit pe terminalele Samsung, în mod deosebit pe seria S24, până la sfârșitul anului 2025. După care, pare că vor fi cu plată. Bun, povestea este adevărată, dar adevărul este explicat doar parțial, din nou, de către majoritatea cetățenilor. În primul și primul rând, despre ce este vorba. Da, Samsung are trecut acolo cu litere micuțe, undeva, implicit pe site, faptul că aceste trăsături vor fi disponibile până la sfârșitul 2025. Dar încă nu este hotărât dacă suportul gratuit se va termina atunci sau va continua și ulterior. Doi la mână, serviciile respective sunt furnizate de Google și este vorba în primul rând despre serviciile bazate pe cloud. Drept urmare, decizia este la Google în primul și în primul rând dacă vor percepe bani sau nu. Eu zic că vor percepe. Doi la mână, există o nouă discuție pe care nu ai cum să nu o observi și anume Samsung a copiat Pixel 8 Pro prin aceste trăsături de tip AI. Parțial adevărat, parțial fals. De ce? Pentru că foarte multă lume nu știe că procesoarele celor de la Google, folosite pe pixeluri, sunt la bază procesoare Exynos, fabricate de Samsung. Mai mult decât atât, unitățile neurale din acele procesoare sunt fabricate de Samsung. Drept urmare, Samsung controlează partea de hardware când vine vorba despre ceea ce oferă procesoarele și produsele celor de la Google, în baza acordului de parteneriat pe care aceste două companii îl au și care produce efecte de foarte mulți ani. Vezi, de exemplu, ceasurile inteligente ale celor de la Samsung care rulează mizeria de Wear OS de la Google, care este cea mai mare prostie din punct de vedere al unui sistem de operare pe un smartwatch, asta comparativ cu Tizenul de la Samsung, care era absolut excepțional. Da, ăsta este motivul pentru care se întâmplă lucrurile astea. Ăștia au venit cu hardul, ăia au venit cu partea de software, ăștia fabrică procesoarele și implicit unitățile neurale ale acelor procesoare, adică unitățile prin care se realizează toată șmecheria asta cu AI-ul. Drept urmare este ceva normal, ca având know-how-ul și feedback-ul de pe produsele Pixel ale celor de la Google, implicit, în virtutea parteneriatului, să introducă aceste funcții și pe produsele lor. Ele nu funcționează perfect la momentul actual, la fel cum nu au funcționat nici pe telefoanele celor de la Google, în momentul în care s-a lansat Pixel 8 Pro, de-abia acum, cu ultimul update de software, au început să funcționeze bine. De urmare, trăsăturile astea pot fi extrem de utile, pot fi extrem de folositoare, dar pentru mine, cel puțin în acest moment, nu sunt absolut deloc atractive, în primul și primul rând datorită faptului că foarte multe procese se petrec în cloud și nu local, adică pe dispozitiv, unde eu, utilizatorul, am controlul teoretic absolut a tot ceea ce se întâmplă pe acest dispozitiv și în mod deosebit asupra datelor care se află pe dispozitiv. E din nou povestea aia cu privacy, că toată omenirea este mai nou cu privacy pentru că pare să toată lumea are câte ceva de ascuns și atunci e nasol să știe nu știu cine ceea ce a ascuns tu. În fine. Bun. Cam astea ar fi în mare, dacă vreți, în mare zic, diferențele dintre S23 Ultra și S24 Ultra. Două telefoane absolut excelente, să înțelege foarte clar. Motivul pentru care eu m-am despărțit de S23 Ultra a fost anunțat în ultimul clip realizat cu el și anume acele câteva circumstanțe în care mie telefonul mi-a provocat neplăceri în aceste 6 luni de utilizare și peste care pur și simplu nu am putut să trec. Sau mai bine zis, nu am vrut să trec. Ăsta este adevărul. Asta și în contextul în care știam că se lansează S24 Ultra
Era pasul normal și natural pentru mine, deși inițial eram chitit să merg pe S24 Plus, dar așa cum am zis, faptul că Exynos 2400 nu a putut să-mi ofere ceea ce mă interesa pe mine, în primul și în primul rând din punct de vedere al utilizatorului care sunt, m-a făcut să mă îndrept spre S24 Ultra. Iar designul este doar un mic compromis, dar legat de acest aspect, S24 Ultra stă mult mai bine în mână comparativ cu S23 Ultra. Și recomandarea mea principală ar fi să vă duceți, nu știu, într-un magazin, habar nu am, într-o reprezentanță de telefonie mobilă și să testați produsul în așa fel încât să vă convingeți singuri. Cam asta ar fi de zis în acest videoclip, care este foarte lung. Am încercat să vă ofer doar câteva. Sunt mult mai multe lucruri, sunt fantastic de multe schimbări comparativ cu S23 Ultra, dar intrăm în chestii foarte tehnice, intrăm în chestii care nu că sunt greu de explicat, dar pur și simplu sunt plictisitoare, pentru că vorbim în limbaj tehnic. Sunt multiple îmbunătățiri sub capotă, nu la vedere. La vedere sunt. Dacă ai cele două telefoane în față, dacă ai cele două telefoane în mână, vei sesiza schimbările. Nu sunt extreme, dar sunt sesizabile. La fel cum nici cele două produse nu sunt identice. Sunt similare ca aspect, ca trăsături, ca funcționalitate, poate chiar și ca performanță și așa mai departe, dar nu sunt identice. Pentru urmare, din punctul meu de vedere, ca utilizator, ca fost utilizator de S23 Ultra și actualmente ca utilizator de S24 Ultra, răspunsul la întrebarea din titlu este foarte simplu. Și anume da, reprezintă un upgrade sau nu S24 față de S23 Ultra. Din punctul meu de vedere, după o zi de utilizare continuă, în principal de instalat absolut toate lucrurile pe care le am eu de instalat și așa mai departe, eu pot să zic că da, este un upgrade. Nu este doar un simplu update. Este și o rafinare a experienței, este și o rafinare a produsului. Nu mă interesează absolut deloc partea cu titaniu și așa mai departe. Nu mă interesează absolut deloc partea cu AI-ul, cel puțin nu în acest moment. Ăsta este adevărul. Dar mă interesează restul lucrurilor pe care le văd și le simt în timp ce folosesc produsul. Telefonul se mișcă foarte rapid, se mișcă mai rapid comparativ cu S23 Ultra. Display-ul este absolut senzațional. Faptul că nu mai este la fel de predispus la reflexii este absolut încântător și zic, hai să facem o probă, totuși, așa de final, ca să vedeți și voi despre ce vorbesc. Da. Ia uitați-vă. Este altceva. Este cu totul și cu totul altceva. Și din punct de vedere al consumului de multimedia și nu numai, și al celorlalte lucruri pe care le faci, este o experiență la superlativ. Iar pseudo-problema pe care au descoperit-o, desigur, unii prin mediul online, care nu înțeleg lucruri elementare legate de modul în care funcționează anumite lucruri, aia nu este o problemă. Explicația este foarte simplă, este foarte logică, este chiar explicația tehnică, dacă vreți, deși pare puțin probabil. Și, drept urmare, dacă vă interesează acest produs, eu vă recomand să vă duceți să vă convingeți singuri dacă este ceea ce trebuie, dacă este ceea ce vă doriți. Pentru mine, din punctul meu de vedere, este în mod evident un upgrade, vine cu o mulțime de îmbunătățiri, foarte multe lucruri care mă interesau pe mine. Aș fi preferat să am parte totuși de un senzor de 1 inch, ca și senzor principal, dar, da, în fine, nu este o mare pierdere. Și mi-aș dori Samsung doar să le teșești, dacă nu poți să le elimini. Ar fi mult, mult mai bine pe perioade îndelungate de timp în care utilizezi produsul. Display-ul ăsta absolut fenomenal, plat, în sfârșit plat, este pur și simplu o încântare din a fi folosit. S Pen-ul nou, cel puțin pe varianta mea, arată astfel.
și ăsta este schimbat comparativ cu S23 Ultra, din punct de vedere al materialelor, ăsta se simte mai robust, se simte mai calitativ, mai premium. E implicit, hai să zicem, capătul său, nu știu dacă se aude, de data asta chiar zici că este un pix adevărat. Și pe varianta asta Gold, care de fapt în realitate este crem, cât se poate de crem, arată pur și simplu încântător. Iar experiența pe care o ai, implicit la ținere, pentru că pe S23 Ultra tot timpul aveam grijă, mi se părea foarte fragil S-Pen-ul, aici pare mai robust. Din punct de vedere constructiv, este un material mai cauciucat cumva și implicit când îl scoți sau când îl introduci în telefon, vei resimți chestia asta pentru că întâmpină o anumită doză de rezistență la alunecare. Dar na, lumea zice că sunt identice, lumea zice că sunt unul și același telefon, când în realitate nu sunt. Bun, eu mă opresc aici. Sunt doar câteva motive, repet lucrul acesta, puteau fi mult mai multe, dar ar fi trebuit să fac un clip extrem de plictisitor, de 2 ore, și adevărul este că nu merită, oricum lumea înțelege ceea ce vrea, oricum lumea știe mai bine și oricum întotdeauna adevărul dețin cei care nu dețin produsele, care nu le utilizează, care nu le folosesc, dar pentru că s-au uitat ei la toate clipurile făcute de alții în mediul online, atunci cu siguranță ei știu cel mai bine tot ceea ce este de știut despre produsul respectiv. Drept urmare, ne oprim aici. Acesta este comparativul dintre S23 Ultra, care ne părăsește, și cel care ia locul. S24 Ultra, două telefoane cu care, din punctul meu de vedere, nu poți să dai greș. Nici cu S23 Ultra, dar eu v-am spus și feedback-ul de la voi a fost similar. Eu am avut niște probleme cu el. N-am fost singurul din ceea ce am observat. Urmează clipul cu unboxing-ul și impresia inițială, urmează clipurile cu aspecte pozitive, aspecte negative, urmează testul de cameră și așa mai departe, când o să am timp să fac și pe ăla, în mod evident. E, într-un final, recenzia. Pentru că eu nu fac recenzii după ce pleacă curierul de la ușă, eu folosesc întâi produsele și abia ulterior, după o anumită perioadă de timp pe care o consider eu de cuvință, fac recenzia produsului respectiv. Iar când vine vorba despre telefoane, de regulă perioada aia este undeva la 4-8 săptămâni. Punem punct, toate cele bune în acțiune. Numai bine!